Poate un metrou, că orașul e mare. Nu, v-ați uitat bani la mine. Poate un pădurar. Da, domnul. Da. Poate un pădurar, da. Nu știu. Da, pădurar. Da. Un miner, unde să vindeți... Bine, mă, am înțeles, hai, hai, treci. Să vindeți piatră. Jos! Da, v-ați uitat banii la mine. Opa. V-ați uitat și de da. Dă și mie, dă și mie. Da, Dă și mie. Dă, bă, Băi. Care mai vrea, care mai vrea? Da-o din asta, cine dă două voturi, dă-o din asta. Eu. Domnule, Cine dă l-a și luat, cine l-a luat? Mamă. Eu. No, bun. Te votez eu. dați-mi și mie. Gata, nu mai e, gata. Acum chiar că o să fie la noroc Pleacă la votul. loc, pardon. Pleacă la loc. Următorul. Atâta. Următorul. Așa. Următorul. Cine e stați următorul? puțin. Mă duc eu, o să mă duc eu. Oh, să trăiască nou primar. Bună ziua! Ma, Că zice ceva. Ia, Pleacă la loc, Matei, pleacă la loc. lasă-l, băi, lasă să zică. Mamă. Aoleu, nu lasă Salutare opinia. cetățenii Best Life. Vin mai jos să mă auziți mai bine. În orașul Da. acesta voi vrea să aduc un președinte, nu, pe meu. Dă-te bă de aici. Un mall în care o să ne cumpărăm fiecare cât un magazin. O să Oh. fie doi polițiști, să aduc niște jocuri, constructor, minator de la. Deja sunt constructor. Bă, dar nu mai copia. Nu mai copia. Da. Păi, liniște Sarato. Vin acum și constructori. O să aduc niște mașini ca să vânzare. Adică eu am niște mașini cu ajutorul lui Mic. cu ajutorul lui Zeni am adus niște mașini și pe care le voi vinde dacă mă votați cu $50, dacă nu mă votați 150. Așa că n-aveți decât toți aveți câte o carte aici. Vreau și eu. Da și mie Putem carte. să ne votăm Vreau și reciproc? eu. Putem să ne votăm reciproc? Eu pe mine? Mamă, eu deja știu pe cine votez. Și mie, O să și vă mie. dau porecle. Cine nu are carte? Cine nu are carte? Eu. Să vă... Ai carte, ai carte, ia. Hai să votăm. Hai să votăm. Mie. Mă lăsați să-i dau boxul lui Matei, boss. După ce votați, vă rog. Nu scriem numele, voturile sunt anonime. Sau? The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus
secundar. Secundar. Aici Ca să este nu se vină cu blocheze. ministrul. Tu de ce ai vrei să dă primar? Votez pe Aizentric ca consilier. Eu vreau viceprimar, gata. Ok, viceprimar. Ia. Stați un pic că vorbesc eu cu... Afară, Ei, afară. Aici unde e camera? Cred că asta o facem camera primarului sau nu? Și care e camera primarului? Uite asta, vină pa, vină pa. Vină pa, vină pa. Bă, chiar pot să fiu și consilier dacă Vino, e. vino în față. Flavius, vino. Hai cu asta e camera primarului. Dați afară, Afară. Date afară doar. că aici discutăm doar noi. Ce drept ai tu? Du-te în camera de asta. Mamă. Ieși afară așa. Stai pe balcon. L-am scos pe balcon. Da. Am observat că chiar mă trebuie să ajung cu poliție. Da. Vrei să ajungeți poliție sau nu? Eu da. Ești puțin afară, te rog. Încă nu m-am Ești zis, puțin afară. vreau să... Eu vreau să fiu dacă e șeful la ca poliție. viceprim. Te rog să ieși afară puțin. Eu aș fi vrut să devin vice... Aoleu. Aș fi vrut să devin viceprimar. Ok. Și eu o să fiu și consilier. Gen, o să fiu polițist și consilier, că știi că gen poți să fii, poți să ai și job ca să fii, Da. scuze, Șeful poliției sau șefii poliției nu știu. poți să fiu și V-aș ruga consilier foarte dacă e. frumos să-mi dați- Ah, Oricum, până să merește orașul. ok. V-aș ruga foarte frumos. V-aș ruga foarte frumos să-mi dați mie armele cele de certificat voastră și consumele de plus. Eu vă uit la niște probe, Ok, dacă ok, ți le las aici. Eu costumul nu am, dar am pas. Mă, ce? Uite-te ce are omul. E din baza poliției, da? Da, da. Da, am luat-o pentru orice. Domnule părinte, ieși afară. Nu l-am omorât pe popa. Stai pe mână cu popa. Vrei să mori și tu? Flavius, uite-l aici. Eu pe el. Uite-l aici. Dau cu bazuca. Cum face? Bă, spărtoși aici a făcut praf. Domnule primar. Domnule primar, ai distrus proprietatea statului. Ia trage, bă, ești mecher, ia trage. Mi-au stricat primăria. Că m-am chinuit să nu o fac. Acum mai bate. Mai stați și voi jos un pic, odihniți-vă. Aoleu! Lumea. Bă, mi-am rupt picioarele. Bă, am căzut de sus, bă. Pune gard. Bă, Doar Marius, da? unde sunteți, bă? Bă, de ce e închis aici? Vino cu a. Vino cu a, vino cu a. Domnule primar, am căzut după primărie, mi-am rupt picioarele, m-am târât până la... N-avem spital în oraș, domnule primar, mor. Fiți atenți. Mi-a fiți rupt atenți. piciorul. Matei, Bă, cine doare piciorul? Alo? Pe mine. Marius, ridică-te să facem Să scundem pe mine. eliberare de aia, să te vii. Aoleu. Întoarce-te. Spune capră? A trecut? A trecut, a trecut. Toată lumea Zentric, Quake, Marius să se împărțiți acolo. Să mai, n-am vorbit. Hai, Luca, Poliția de la... să ne vedem față în față. Voi stați acolo. Ok. Perfect. Zentric, du-te. Da. Stau singur. Bun, fiți atenți. Zic.
Ok, Fii am găsit, atent. am găsit. Din momentul actual, oricine vrea să-și cumpere plot, va veni la mine, îmi va spune, îmi va achita banii pentru plot, care va fi de 50 de năsuși și mașinile se vor da la vânzare din ziua a treia. A treia, a întâia 2024. Corect? Ok. Nhom, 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 nhom. Este... Bă, What? fără- Mm. Da. Nhom, nhom. Mulțumesc pentru înțelegere, eu v-am lăsat, mă duc, am puțină treabă, încă la Ok, domnule primar. Bine, domnule primar. Doresc să vorbesc ceva cu dumneavoastră. Veniți. Da, Ok, stați lăsăm aici, pe vă domnul rog. Popo. Să-mi Domnule, faceți coteț, bine? Ar trebui să-l bat pe domnul primar la Domnule pușcărie, Matei, că a veniți distrus cu mine, primăria, veniți cu dar mine. las. Da, hai la etaj. Hai la etaj. spune că Ce dacă faceți, urcăm domnule? Domnul Exmarius, am Da. vorbit cu domnul Luca Zaria, va fi constructorul orașului. Bineînțeles că va veni cu mine puțin, veniți, Luca. Bă, dar și eu vreau să fiu ceva. Pușcăriaș. Prost, ești prost. Pot să fiu câinele. Da, poți să fii câinele meu. Da? Bă, și Da, eu vreau să fiecare își fiu continuă ceva. de aici viața. Eu cu Luca Zaria vom avea puțină treabă. Oh, pardon. Veniți. Să vii la mine mai mâine, bine? Mă duc la poliție, mai lucrez. Am niște acte de făcut. Hai de cap, mă, ce mă spart ăștia. Ok, și eu vreau. Veronica! Ce ai, mă? Da? Ce faci, Veronica? Ce Veronica, mă? Intră tu acolo. Intră. Lasă-mă, bă, că nu sunt prea gras. Oh! Fără de-astea. Punem de-astea așa. Am un sandwich. M-ați băgat în închisoare. Aoleu. Bă, de ce intrați? Stai, mă, avem săpun. Cine vine în colț? Oh my god. Hopa, hopa, hopa. Pace, frara pe de pedale. Pace. Păi, ia, hai afară, că noi avem o Ok. Ok. Și cam atât a fost episodul de astăzi. Nu uitați să dați like, subscribe și share. Și pa, și pa!